Am revenit și cu cea de-a doua mapă, Cash. Cei de la Ario vor începe tot pe partea de City, iar cei de la Game Crown pe partea de Tero. Și începem și meciul. Cei de la Ario încep tot pe partea de City și cei de la Game Crown pe partea de Tero. Să vedem ce cum se vor staca cei de la Ario. Vedem pe cei de la Game Crown că decid să intre 4 main-a. Se arată aici Game World încet în speranța că va fi cineva acolo și poate va reuși să-l scoată. Este un om pușat în Squeaky și 4 main-a. A pușat acolo la Squeaky Shadow Strike, care reușit să-l scoate pe Adrian. A ieșit afară Shadow Strike, dar a fost trade-uit de Snaj. Exe face un kill, Apolodor face un kill, niște trade-uri foarte frumoase. Nu lasă băieții de la Ario nimic să treacă cu vederea. Creativ face și un kill pe Apolodor. Snaj face kill-ul pe Creativ. O situație de 2 vs 2 acum pentru cele două echipe. Safkade și Options fac ultimele 2 kill-uri și prima rundă este câștigată de cei de la Ario. Au scos plantul acolo cei de la Game Crown, să vedem dacă vor reuși să mai scoată un plant pentru cealaltă rundă. Au făcut ceva bănuți, ar putea în runda a doua să forțeze, numai că acheze de cei de la Game Crown 3 oameni în mid. Își ia acolo hit. Pușează Shadow Strike în spate ei. Îi lasă Shadow Strike în pace, nu trage în ei, dar reușește să scoată 2 acolo. Shadow Strike foarte bine în spate ei și a mai secat un om. Apolodor face trade-ul, îl scoate pe Shadow Strike acolo, care a pușat spate ei. Danezu, Adrian, au intrat pe site-ul ăla. Trebuie să fie Adrian foarte atent. A ieșit în ținta lui Safkade. A scos Safkade acolo 2. L-a scos pe Adrian la fork și în Squeaky și Option s-a venit cu ultimul kill pe Apolodor. 2-0 până acum pentru cei din Ario. Vedem ce au cumpărat cei din Game Crown. Cred că au decis să meargă toți pe AK-uri. Nu cred că au niciun polar în echipă. Vedem aici pe Adrian care decide să meargă B împreună cu un coechipier. Poate va reuși să-l scoată. Cred că e Exe acolo. A fost tăguit Exe acolo, dar cred că a aruncat și un nade. Cred că s-a ascuns acolo. Stați să vedem cine e acolo. Da, Exe e acolo. S-a retras acum în site. Au 2 oameni foarte bine acolo. Apolodor la omorât pe Creativ la mid. 2 oameni pușați în mid. Adrian acolo pe lângă Options. A avut smoke mid și n-a avut cum să-l vadă. O situație de 3 vs 3 acum. L-a făcut boost acolo lui Apolodor, dar Options a fost pe fază și a reușit să-l elimine pe Apolodor. A intrat la forklift acolo Snaj cu un spray transfer foarte frumos și danezul cu ultimul kill pe Safkade. Foarte frumos spray transferul lui Snaj. 2-1 pentru Ario. S-ar putea să avem o surpriză din partea celor de la Game Crown pe partea de Tero. Să vedem cum se va desfășura meciul în continuare. Au dat un flash în mid. A pușat în mid acolo cineva de la Ario. Ex este scos de Glowworld. Creativ face trade-ul, dar danezul omoară pe Creativ. 4 vs 3 acum. Cei de la Game Crown au avantaj numeric. Vedem dacă va reuși aici să facă ceva. Au intrat pe site-ul B, îi dau și plan. Danezul mai face încă un kill. 3 vs 2 acum, cei de la 2 vs 2. Ario la Options l-a calmat puțin acolo pe Glowworld.
Safcade l-a omorât pe Apolodor. Safcade acum într-o situație de 1 vs 1 cu bomba plantată și danezul pe site. Ariu nu lasă nimic, nu lasă nimic cu vederea. Vor mereu să facă trade-uri. Spamează puțin acolo. L-a așteptat Safcade și l-a scos pe danezul. Are și timp de bombă, îi va da diffuse. 3-1 pentru Ario. Vedem pe cei din Gameground că decid să iasă toți mid tare. Îi vor surprinde aici puțin pe cei din Ario, dar Shadow Strike este pregătit cu acel P90 și face entry frag-ul pe danezul și îl omoară pe Glow. Apolodor îl răzbună, îl omoară pe creativ. Shadow Strike încă un kill pe Apolodor cu P90-ul. A încercat Adriano intrare în site-ul ăla, dar Safcade a fost pe fază și l-a omorât. A mai scos Naj un jucător aici, l-a scos pe Shadow Strike. Și a rămas bomba singură în mid cu P90-ul. Va trebui să fie foarte atent aici pentru că este pushat și din main A și din B. Da, tocmai ce l-a omorât Exe care a pushat B-ul. Patru la 1 pentru cei din Ario. Joacă foarte frumos cei din Ario, deci cred că îl va urca la boost aici sus. Se vor boosta sus aici Shadow Strike cu options, îl va urca sus pe Shadow Strike. Reușește Shadow să-l omoare pe Adrian, dar danezul face trade-ul acolo. Glow aici este în... cred că l-a auzit în... s-ar putea să fie Safcade în main A. Cred că l-a auzit, da. Options face kill-ul pe mid pe danezul. 4 vs 3. Avantaj numeric pentru Ario acum. Vedem ce va reuși Glow din Squeaky să facă. Cei de la Ario au doi oameni în B. Unul care stă în vents. Nu a spart ventul și unul este Checkers. Cred că este creativ cu Exe acolo. Foarte bun capul lui Options. Apolodor face trade-ul, dar nu cred că vor reuși să... Deja rotația se întâmplă din partea celor de la Ario. Ar trebui să mai facă Apolodor încă un kill. Numai că este foarte secat. Naj nu a reușit să se retragă. Nu știu ce face Naj aici. De ce stă tocmai inside pe bombă? Acum apușează Naj. Nu înțeleg stilul de joc. Exe îl scoate Exe cu 2 kill-uri. Foarte bine Exe acolo. Exe să le mai pună încă un punct pe tabelă celor de la Ario. La 1 pentru Ario. Mapa a fost aleasă de cei din Gameground. Au niște idei bune cei din Gameground. Pușează 4 main și pe unul l-a trimis Quickie. Vedem aici pe Glow că vrea să pușeze tare main-ul. Mai că va trebui să fie foarte atent în highway pentru că Shadow Strike era acolo cu creativ și au reușit să elimine pe băieți. Shadow Strike cu încă un kill și creativ cu încă un kill. 3 kill-uri pentru creativ runda asta și 2 pentru Shadow Strike. Foarte bine dublajul celor din Ario pe site-ul ăla. Cei din Gameground. De ce se spamează options acolo și speră că va mai seca încă un om. Trage și Adrian acolo, cred că era, nu?
Este Glowworld care trage acolo. Exe cu două entry fragger-uri foarte frumoase. Le elimine pe Danezu și pe Adrian. Ia potoli puțin Exe pe site-ul B. Vedem dacă va reuși Exe să facă și cel de-al treilea kill. Cred că l-a auzit aici pe Glow. Da, Exe le elimină și pe Glow. Și este un triple kill pentru Exe până acum. Are bomba Exe acolo, anunța că are bomba. Options face un kill cu automata pe mid. I-a făcut Snax buzul Apolodor, dar din păcate nu a reușit să facă nimic. Și Exe cu semi-ace-ul foarte bine acolo la Exe. Venim cu ce idei vor veni cei din Game Crown. Ar trebui să vină cu ceva. Să dea toți puși într-o parte cu smoke-uri, cu patch-uri, să intre peste ei. Nu cred că e așa de greu. Au reușit să ia totuși o rundă. Și acea rundă a fost imediat după ce au cumpărat. Pușat acolo în Squeaky, Safcade îl elimine pe Adrian. Bomba este în main A. A fost lăsată singură bomba acolo. Și 3 oameni din Game Crown s-au dus pe B. Acum s-au rotit 2 în mid. Cred că îl știe acolo, da? Cred că l-au auzit Safcade acolo făcând pas pe Glowal cu bomba. Option să le elimină pe Snax. Danezu face și el un kill pe Option, s-a reușit să scoată automata. Numai că Apolodor este pușat în B. Safcade pușat Squeaky și l-a eliminat pe Danezu. S-a anunțat aici Apolodor, va fi pușat din toate părțile și Safcade face ultimul kill. 8-1 pentru cei din Ario. Foarte rapide meciurile celor de la Ario până acum. Primul meci a fost Best of 3, s-au jucat toate 3 mapele, au durat aproape chiar 3 ore, cam așa au durat. Încearcă ei ceva pe meci de la Game Crown. Safcade o să pușeze iară main A-ul, cum ne-au obișnuit. Glow-ul omoară pe Safcade, Shadow Strike face trade-ul pe Glow. Safcade era pușat acolo în main A. Trebuie să știe pe Safcade acolo. Apolodor, Creativ face trade-ul pe Adrian. Apolodor îl omoară pe Creativ. Frumoase trade-ul acolo. Danezul omoară pe Shadow Strike. 3 vs 2 din Options. Nu știu ce a vrut Options să facă acolo, dar a fost eliminat de Znaj. Și a rămas Exe 1 vs 3. Deci nu mă mai miră nimic la Exe, să fiu sincer. Cred că va da acest clutch. Mai face un shoulder pick. A reușit să mai scoată o armă Exe, dar a fost eliminat de Danezu. 8-2 pentru cei din Ario. Au reușit cei din Game Crown să mai ia încă o rundă. Au intrat foarte bine acolo pe site-ul ăla, au jucat puțin la scos cei din Game Crown. Vedem aici că se pușează, au 2 oameni în Squeaky. Dar Safcade ia prin surprindele și le elimine pe Snaj. Numai că Glow va face trade-uri, dar este eliminat de Shadow Strike. Tot pe site-ul ăla vor intra băieții din... au văzut că le merge pe site-ul ăla și... Shadow Strike cu încă un cap. E cam domina Shadow Strike aici. Ar fi trebuit să intre toți 3 din main A. Nu înțeleg care a fost scopul intrării. A eliminat Exit și pe Apolodor la Forklift. Nu înțeleg care a fost scopul intrării pe rând. Ar fi trebuit să intre toți 3. A rămas Danezu 1 vs 4. Scoate Danezu pe Shadow Strike, dar este eliminat de Exe. La 2 pentru cei din Ario. Vedem aici un push al lui Options. S-a intrat în vent. Și-a timid, s-a băgat vent să-l ajute pe Exe în caz că vor să pusheze. Nu? Apolodor mai scoate încă un om. 5 vs 3 din partea celor de la Game Crown, dar Shadow Strike a venit cu replica și cu echipierii lui
Fiecare cu un kill. L-au lăsat pe danezul. 1 versus 3. Foarte bine acolo, jucat de Shadow Strike și... Mai venit Texe cu un kill. Foarte bine acolo jucat de Shadow Strike. A reușit să restabilească avantajul echipei.